Anul de studii 2010-2011 a demarat cu un nou generic. Școala prietenoasă copilului conturează una dintre cele mai importante și actuale preocupări ale școlii moderne, care presupune încredere, cooperare și sprijin reciproc în relația profesor-elev. Cum se desfășoară genericul în cauză la Liceul Teoretic Limbenii Vechi, aflați imediat. Implementarea principiilor unei școli prietenoase începe cu schimbarea de atitudini, cu revizuirea propriilor opinii vis-a-vis de relațiile profesor-elev-familie-comunitate. În Liceul Teoretic Limbenii Vechi, genericul în cauză susține o aprofundare a relațiilor, care însă erau prezente și până la momentul de față. Intervievați de noi, elevii au declarat că salută fenomenul în cauză, deși acesta nu se prezintă a fi o noutate. Școala și așa ne este prietenoasă, ne este un prieten bun. Să discute mai mult cu noi, să dea mai multe sfaturi, să avem mai multe lecții opționale. Și până la momentul de față, crezi că școala nu a fost prietenoasă copilului? A fost prietenoasă. De ce crezi că totuși se accentuează anul ăsta mai mult? Nu știu, să dezvolte mai multe relații între profesori și elevi, cred că. Ce aștepți tu de la profesorii tăi? Mai multă înțelegere. În ce sens? În sens că să înțeleagă problemele. Să ne ofere cât mai multe sfaturi. Cât de des discutați cu profesorii despre problemele voastre? Nu chiar des. Așteaptă să mă susțină și să mă înțeleagă uneori când am probleme. Te-ai adresat vreodată cu problemele tale la profesori? Nu. De ce? Pentru că am avut susținere acasă. Profesorile sunt zi de zi alături copiilor. Aceștia susțin că datoria lor este să investească în elevi, să le ofere susținere și posibilitatea de a-și spune opiniile. Avem ore de dirigenție, plus de aceasta ne aflăm în anturajul copiilor toată vremea. Totdeauna găsim timp pentru a conversa, pentru a pătrunde, vreau zic, în sufletul copilului. Școala prietenoasă trebuie să devină o a doua familie a copiilor, iar în cazul celor cu părinții plecați la muncă peste hotare, poate chiar prima, să le ofere copiilor oportunități de organizare a timpului liber, de comunicare, de cunoaștere a vieții în toate manifestările ei. Important este ca școala și familia să conștientizeze că au scopuri comune vis-a-vis de educația copilului. Diana Zaporojan, Sergiu Muliar, pentru știri.